Hai, salut fraților și bine v-am găsit la un nou episod pe canal. Din păcate nu pot să fac live că nu mă lasă mama să bag numărul sau adresa de e-mail, dar să mă jur eu, când o să am telefonul meu, o să fac live-uri, o să-mi bag tot ce am nevoie ca să pot să fac live. Așa, o să facem un episod de o oră și da, am spus să-l fac de oră că e mare sărbătoare Sfântul Nicolae. Și la mulți ani pe cei care îi cheamă Nicolae. Ok. Bă, vi s-a întâmplat să muriți de 2 ori? Adică voi să fiți în viață și să mai găsiți unul fix ca voi alb mort? N-am apucat să fac poză. Deci n-am apucat să fac poză. Da. Din păcate nu pot să fac live. Eu dau skip, o să fac live când, când o să am propriul meu telefon. Dar până atunci mai durează. Poate să am unul mai bun ca ăsta. Poate o să dau bani lui mama și o să-mi iau pe ăsta. Din câte vedeți, eu mi-am pus Free Fire. O să-mi pun King Free Fire. Bă, ieșim că oricum, Să-mi pun aici spațiu. Nu, bă! Ce naiba? What? Ok. King Free? Nu mă lasă, mă, să pun mai mult. Nu. Scuzați-mă, dar sunt un pic cu toate alea. Că eu acum vreau să fac un live de vreo câteva ore. Cel puțin vreo 3 ore. Bă, da. Bă, am crezut că nu trebuie să vă băgați număr, adresă. Și când auzi mama de așa ceva, da. Bă, o să jucăm 10 minute de Among Us. Și o să mai încercăm și alte jocuri. O să mai încercăm și alte jocuri pe canal. Că de ce task-ul ăla nu îl fac, că nu mi place. Știam eu. De ce să vină cineva random când a văzut că luminile s-a aprins? Adică impostorul vede normal, dar oricum. Vede că nu mai e luminile pe 0. Mi-a venit ceva pe TikTok. Bă, dați-mă o dată start. Mă, nu-mi place de ăștia când nu dă start. Măcar acolo când e nouă. Bă, văd că tot culoarea negru mi-a dat. Bun. Bă, sper să nu mă găsească din prima, mă, că mor. Deci dacă mă găsește din prima, eu mor aici. Să mă jur.
Închide ușile. Bun. Aici, hai că nu se uită pe camere. Bă. What? Bă, dar prost ești. Bravo, mă. Voi ați văzut asta? Voi ați văzut asta? Bă, voi ați văzut asta? What? S-a teleportat! Bă, deci ți-l omorăm acolo dacă nu se teleporta. Brother, ai făcut un paiești? A votat cu toții, mă. Mama, pe verde ți-l omor. Deci ți-l omor. Bă, s-a teleportat omul. Ți-l omoram una, două. Bă, deci nu-mi vine să cred că ăla s-a teleportat. Deci este what the fuck. Ok. Nu, te rog, nu zi black. Te rog, nu zi black. Mama, ce-am scăpat. Spune că e white. Bă, ce-am scăpat. Hai să-l votez, că e în avantajul meu. Pă, dă-i m-a votat pe mine și nu știu cine sunt ăia. Că, na, nu se poate vede. Acum să vezi că îmi dă bubuitoră mare. E, cu toții stă acolo, mă. Nu poți să faci kill, că cu toții stă aici. Deci uite-te și tu. Lumina. Ok, mă duc să-l omor și pe ăsta repede. Repede, repede. O, vai. O, vai. Lime. Bă. Deci dacă nu dădea ăsta de la mă, scăpam. Că ți-l omoram pe ăla și da. Hai, naibii, bă, n-am știut că e ăla acolo, mă. Nu știu că e ăla acolo, mă. Ok, ieșim și revenim în meciul de garenă. Da. Am luat un costum nou și, băi, băieții, mai fac eu cheluri proaste, dar dacă nu dădea la butonul din Merge in Scene, puteam să ți-l omor. Deci dacă tipul nu dădea butonul, mă, uitați, costumul ăsta e prea tare. Deci dacă tipul nu dădea emergency... Băieții, eu nu mai joc la puncte pe rang, nu știu cât mai e până să schimbă sezonul. Așa că, na, joc troll, dar nu pot să joc. Bă, nu pot să joc. Hai să vedem ce hărți noi mai sunt pe aici. Asta, what? Așa și? Oh. Ok, înainte de asta, să mai dăm aceea unde asta, în caz că mai vrea cineva să intre. Și băieții, dacă vreți și voi să intrați, uitați aici
guildul meu, Costi, că n-a King, Costi n-a mers, așa că na. Ok, să-i dăm start să vedem care e treaba. Dacă auziți ceva, trebuie să mă mișc pe aceea. Ca să nu fie frig. Mă, deci, nu știu de ce... în ce are de ăla. Dar mama nu mă lasă. Nu mă lasă să bag ceva. Da, să mă jur eu de când o să-mi iau telefon propriul meu, instalez aplicația de acolo live. What? Ok. Mamă, e prea ca lumea costumul ăsta. Ca lumea. N-am ce... Bă! Ei! Nu, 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 nu. Fără vorbe. What, am încuțit? Bă! What? Ce-a fost aia? Bă, și dacă puteam să facem pe live, dădeam un pic sonor și vă întrebam dacă mă aud eu. Sau dacă nu. Bă, rup coacau. Este acasă. Bă! Bă, what the fuck? Ne-a dat scarul. Bă, în curând văd că sunt ne de acau, cred. Nu știu. Bă, dar să vezi că... Dă-i! Ferește-te, dă-i! Mamă! Și ăștia a ajuns la scar. M-a rupt. Bă, dar ce cap for... Bă... Nu, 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 nu. Nu, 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 mai avem un kill de făcut. Dă-i! Bă, mă ia pe la spate, mă, nene. Hihi, boy. Am luat acau și vă rupe toți? Nu. Era unul jos și unul sus. N-ai că să fă. Am luat acau, vă rupe toți. Nu mai aveți șanse. Bă, trebuie să fim înaintea lui ăștia. Că o să câștige. Ei? Dă-i, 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 dă-i. Eggshot. Mai ne trebuie ăla-i. Da, ei sunt în rând cu noi, tată. 4 la 4. Și... Băi! Măcar am omorât pe unul. Maică! Bă, ăștia sunt la 5. Au Dragonovu. Mâncați așa. Bă, capurile astea care le dau, cred că e din cauza că e Sfântul Nicolae. E Sfântul Nicolae, maică, și mă ajută sărbătoarea asta. Nu mai trage în mine. Unu, 2. Îi văd pe aceea. Ok, bă, nu mi pasă dacă îmi fură kill-ul. Tot ce mi pasă să facem kill-uri. Suntem la 6. 6. Hai pe el, bagă viteză mare pe el. Dă-dă-dă-i. Mort. Mai ne trebuie 2 kill-uri. Nu! Mamă! Bun, am trecut la NN-uri. Băi! Acum e 7 cu 7. Dați băieții ce cap i-am dat.
Sus. Dă-i. Bun. Bă, da, n-avem aici meduri. Ok, îl văd. Bun. Dă-i. Dă-i și lui ăla. Băi! Ăsta s-a spanat lângă mine. 1. Bun. Băi! Ăștia, mă. Și mă ia mereu. Bă, ce faci tu aici? A ajuns și el la arme de-astea. Ok, o să ajungem la M60, avem meg și grenăzi. Ăla e mort. Ce, n-am apucat să-i dau cap. Păi, destul de ciudat că n-am mai jucat pe asta. Ok, M60. Ce vorbești, tată? Bun. Bă. Ăsta e lângă mine, mâncați așa. Am trecut la VM. Să vedeți acum spam-ul. Băi, nu pot să spamez. Că nu pot să iau arma în mână. Ok, chestia asta nu e corectă. Să vezi aici am mâncat spamul de grenăzi. Mâncați-aș. Da mai spamul. Să vezi aici spam doar cu grenăzi. Am făcut 2 kiluri. Mamă, bă, ce mai sper. Am făcut 2 kiluri, ești nebun? Eu îl omor eu. What? Ok. Dau și aici niște emoturi. Mă vezi, mă? Voi erați în avantaj și ați pierdut. Ok, să vedem care e faza cu hărțile astea. Care este oare faza? Uite, eu sunt curios. L-am pe unul la prieteni, pește. Dar nu știu cine este acest pește. Deci să mă jur eu dacă știu. Are jokerul cel mai slab. Dar oricum, ia. Nu te cred, bă. Ok, nu o desfacem. Să vedem cine pică după. Băi, băieții, haideți să mai facem pe ăsta. Încă 2 buiahuri. Că na. Trebuie să facem cutiile și pe Clash Squad Rank. Pe CS nu prea pot. Ok, bă, ia alte arme. Ok, let's go, ia alte arme. Da, na. Bă, dacă mă pun aici. Bă, știți ce îmi pare rău că a scos calcarii după rang, bă. What? What the fuck? Deci chiar îmi pare rău că a scos mapa calcarii. Mai muream eu din prima poia, bă, dar recunoașteți. Era o mapă ca lumea, mă. Era o mapă ca lumea. Și, sincer să fiu, mie dor de ea. Mie dor de acea mapă. Mori! Băi! Nu vrea să moară! Ce vorbești, mă, că ăștia deja ajuns la arme? Bă, ăștia deja ajuns la arme! Ok, cred că o să o pierdem. Dă-i!
a ajuns la shotgun-ul, băieții. Bă, da, cu părăitoarea, n-ai ce... Ia uite, deja am făcut kill-urile. Cu părăitoarea. Hâț! Mamă. A fost 2. Da, no. Hâț! Bă, nu e corect. A ajuns la scaruri. Să vedeți voi acum ce ne omoară ăștia. Johnule! Dar mai se încarcă în viața aia că dacă mai îmi prinde... Bă, ce m-am... Băi! Suntem înconjurați. Deci, efectiv, eu cred că o să pierdem. Că-s prea mulți. Bine, mă refer în sensul că ei au arme. Noi nu prea. Și a ajuns și la chestia Thompson. Bun. Mai avem un singur kill de făcut. Dar ăștia sunt deja la 5 frățiori. Ăștia sunt deja la 6, ce 5? Bă, ce m-ai speriat? Dă-i, că mă bate, mă spart. E clar, nu avem nicio șansă. Deci uite-te și tu că îi rupe. Nu lasă pe nimeni în viață ăștia. Am ajuns la Thompson. Nu lasă pe nimeni în viață, lasă-mă, mă omor. Pe nimeni nu lasă în viață animalele astea. Ai grijă în spate? Bă, suntem la 5. Moment dat. Puh. Și nici schimb cu armă nu are. Și am mai ajuns și la shotgun. Ok, meciul ăsta o să-l pierdem. Băi, eu încerc să fac 2 buiahuri ca să iau acele cutii. Tu zgâții, mătii. Unde te-ai dus, mă? Dă-i. Am ajuns la armă de... ne sparge. Ăștia au ajuns deja la arma aia cu 100. What the fuck? Ne face ăștia... N-ai șanse, brodere. Bă! Da, bravo, mă. Dă-i, ăla-i. Ok, ăștia o să ajungă la 14. Noi nu o să avem șanse să ajungem. Nu o să avem noi șanse. Vai, mamă. Bă, cred că o să bag CS-uri pe clasic. Ca să pot să câștig. Bă, dar câtă viață ai? Ok, la shotgun. Nu fugi, mânca. Bă, eu te mă ce mă rupe cu pistolașul. Bă, deci dacă ți-i vedem pe ăștia, cred că avem șanse să-i luăm. Că au pistolașul. Acum au grenăzi. Să vezi, spam un naibii de grenăzi. E bine că nu poate să ne omoare așa ușor. Bă,
Bă, deci uitați-vă și voi cât am mai spam. Uitați-vă și voi. Ne omoară 100. Da. Cât am mai spam, bă. Cât am mai spam. What the fuck, brother? What the fuck? Ok. Bă, hai să dăm pe ăsta, nu știu ce e. Nu știu mai exact ce e, dar cred că tot... tot ceva ca CS este. Bă, deja am făcut 26 de minute. Bă, și-mi doream așa de tare să facem... Pritoare. Bă, bun. Niște meduri. Ok, nu știu ce e cu acea foarfecă. E ceva ciudat pe aici. Bun. Ce e cu A-ul și cu B-ul? Bă, mâncați ăștia nu-s români. Adică, na, găsești foarte rar români. Mă, dar ăștia ce fac? Mă, dar tu unde te duci? Băi, what the fuck, de ce mi arată pe roșu? Trebuie să desamorsez. Ce faci, mă? What? Trebuie să dezamorsez asta. What the fuck? E clar, dacă îmi dă nouă, dacă ne dă nouă asta, îmi iau mine. E clar. Haideți să-mi iau... Nu, tot astea. Dar să-mi iau mine. De acum am iau. Nu mai am med. Bă, schimbă noi armele. Ok, deja am înțeles-o. Adică nu știu dacă ne dă nouă oare? Habar n-am. Văd că e 7 runde. Ăștia tot la abia o să vină oare? What the fuck? Băi, lasă-mă în pace. Ok, l-am văzut pe unul că vine încoace. Oare să... Ai vă la bomba? Domnule! Domnule! Uite-vă! What the fuck, bă, cum arată? Free. Bă. De ce nu pot să o iau? De ce nu pot să iau grenada? Grenada, bomba? What the... Oh, bun. A mea. Bă, să nu vă prind. Înțeles? Ia mine. Să nu vă prind că mi luați dinamit, dar ce naiba o fi? Asta e singurul care să înfige la dinamita mea. Ia. Bomb. Atât scrie, bomb. Ce vrei, mă, du-te de aici, nu-ți dau nimic. E o plăcere să o ansamblez și să o desamblez. O plăcere maximă. Dacă știi ce e aia. Ok, să nu mai iau unul pe la spate. Pun și 2 mine.
Hâț. Bun. Aici nu mă vede. Vine careva, îl pun cu minele. Mă, să nu vină asta să-mi distrugă minele. Bă, mâncați-a și pleacă de acolo. Bă, mâncați-a și unde sunt ăștia? Nu vine să morseze bomba? Ok. Bă, mânca. Bă, mâncă, mi-a trebuit mie să ies. Bă, da, haide să ieșim, că mai sunt decât puțin. Ia uite-i! Mamă! Mânca, ce cap! Dar bine că nu i-am prins... Bine, rău! Că nu i-am prins un cap de la... mișto. Bă, asta e a mea, să știți. Să știți să nu vă prind. E a meu. Bă, e ca lume. Nu știu ce să zic. Dar oare se pune și pe mapa asta boiahuri? Bă, nu. Nu, bă, ăsta vrea să-mi o fure. Am luat-o? Bun. Bă, ăștia vrea să-mi fure bomba. Nu mă luați, fraierilor. Măi, dar ăștia vin după mine. Deci uitați-vă și voi. Hâțâți. Ăștia vin, naiba. Omoară-i, așa, omoară-i. Omoară-i pe amândoi, nu-i lăsa. Hai mă, mai omorâți. Dar omoară-i, bă, odată. Bă, plecați de aceea. Bă, ia. Ce faci, mitică? Miticăleanu. Mitică! Dă-i. Bă, dar proști sunteți. Dați-mi revive. Bă, player ca ăștia n-am mai văzut. What? De ce n-am putut să mă las în jos? Bă, mai e unul singur. Nu mai e nimeni. A explodat asta sau... Bă, de explodat eu n-am văzut-o. Nu o văd. Voi ați văzut? A explodat, da? Bă, eu cred că nu a mai dispărut din cauza că am făcut deja buia, că i-am omorât pe ea. Asta cred. Bă, eu uite că se pune și aici. Haide să mai dăm un meci. Bă, la urma urmei fac și 2 ore și 3 ore. 3 episoade. Nu-mi pasă, brother-ilor. Bă, sunt obișnuit să nu fac video, bă, uit pe acolo, pe alte videouri. Ok, văd că nu ne-a dat nouă. Ba da. Poritoare, ăsta și ăsta. Așa, ca să mi le-am luat așa, ca să mi le dea în aranjament. Bă, dar stați așa, mă, că o să o bage chestia aia. Când o să ne arate... Bă, ia nu mai te chinuim. Nu mai vă chinuiți, bă, dar nu e corect. Că suntem 3. Bă, ce tare. Bă, ok, eu vreau bandana lui aia. Nu știu dacă o găsesc, dar eu o vreau. Mi se pare bandana ca lume. Bă, suntem 3 contra 4. Bă, să nu-mi dă scap, nu? Vă rog.
Bă, ce faci? Lasă-mă aici să-mi pun ce am eu nevoie. Hii, e aici! Băi, mâncă-ți-aș sufletelul. Ok. E clar, sunt ca mort. Mă, oia unde Dumnezeu să duc? Bogdan? Bă, eu uite că e român. Ia. Băi, nu te cred. Bă, nu te cred. Luăm tot așa? Bă, nu te cred că a murit ăla în minele mele. Bă, nu te cred. Nu te cred. 2 kiluri. Bă, ia să-i dau eu cerere lui domnul Bogdan, că văd că e român. Ce pe englez și-ar pune numele Bogdan? Bă, asta e a mea. Nu, dar eu am apăsat să o iau. Ok, sper să mori. Înecat și îndesat. Mă, tu ești ăla cu bandana. Bogdanele, tu ești mânca. Uitați-mă bandana lui asta. Stai, măi! Știu de unde e bandana asta. Bă, eu tot o să o iau. What? Ok, cineva o are pe clu. Bă, și dă aia la maxim. Bă, nu te cred că poți să o pui aici. Bă, nu! Nu! Pun doar eu, înțeles? What the fuck? Hai, mă, că-ți dau revive. Bă, deci să mă jur eu, gata, bandana mi-o iau. Hâț, what? De ce mi-a arătat de 2 ori? Hâț, dă-te jos, ăla-i. De ce mi-a arătat că i-am luat de 2 ori? Tot așa? Nu mai e la noi. Nu mai e la noi. Ok. Bă, deci, eu o să iau bandana pe care o are, că se potrivește ca lumea bandana cu costumul ăsta. Deci uite-te și tu. Uite-te și tu. Bă, eu pun astea că degeaba. Mai le am. Nu știu în ce direcție se duc ăștia. Bă, eu o să mă duc la AB să păzesc. Nu știu în ce direcție să duc ei. Să plaseze dinamida. Bă, fii atent că ăștia s-a dus în partea cealaltă. Să o plaseze. Bă! Hâț! Johnule, mamă! Băi, ce l-o m-a lăsat? Băi, ce l-o m-a lăsat, băi? Bă, ușurel. Ușurel. M-a lăsat rău. Mă, deci uitați-vă și voi. Ce bine, nu mai se vede ăla la gâs și scrisul, dar e prea tare bandana. Stai. Bă, știi ceva, mai bine rămân cu asta pe care o am. What? Eu am uitat cumva să iau arme. Hâț una. Hâț 2. Și acum hâț fugi. Să nu vină hâț ăștia. Ia uite-o. Ia uite fetița. Bă, nu o nimeresc. Și uite, mă, venea să plaseze bomba. Bomba. Venea să plaseze bomba, fetița. Fugi. Pui, mă.
Bă, dă revive că dacă nu sunteți morți. Dar n-am med. Măcar am... Deci luați-vă caracterul ăsta. Gain. Că știi... Bă, deci, dacă ești lău și ai făcut măcar niște kill-uri și nu ai med, o să-ți încarce stamina aia viața. Hâț, hâț. Ți l-am lăsat lău. Hâț, hâț. Scoate căpățâna, hâț. What? Bă! Bă, nebunule! Nebunule! Eu des... Stai așa, mă. Uite, mă, ce avea. Bă, deci, efectiv l-am văzut că și-a luat demen și în mina mea. Hâț, hâț, am făcut mare buiac. Hâț, hâț, Johnule, hâț. Nu vă puneți voi cu Costi, nu vă puneți voi cu Costi. Hâț, hâț, Johnule, hâț. Mamă, bă, Bogdane, cum îți dau cerere? Uite așa. Bogdan. Hâț, hâț, Johnule, hâț. Văd că deja am făcut 40. Nu, că nu ești român. Bă, haide să discutăm, adică eu o să discut cu Alex ăsta. Să văd dacă joc. Aici... Ok, revenim când vorbesc cu el. Ok, brodorilor, o să revenim imediat. Bă, haide să vedem. Da, oricum știm cu toții că... Bă, ce m-am speriat. Mi-a băzit telefon. Știm cu toții că nu o să-mi pice de aici, da. Ok, băieții, să dăm mai tare. Băiatul ăsta a ieșit. O să o lea și el peste ceva timp. Ăsta oare pe cru am și eu. Mă, când o să-mi iau ăsta locul, am cardul ăla și o să-l maxez. Ăsta și-a consumat cardul pentru nimic. Hai să le invit la mine în guild. Deci și-a consumat cardul pentru nimic. Că crua asta pe mine nu prea. Pentru mine nu prea e bună. Stați așa să vorbesc un pic cu ei. Ok, băieții, din câte știți voi, bine, cei care joacă Free Fire, am văzut cu foarte mulți, costumul ăsta pe băiat s-a băgat cu diamante. Stați să vedem așa. Băi, băieții, deci un YouTuber a dat un spin de vreo 5 sau 10 spinuri, nu mai știu de cât era. Băi, cât noroc să ai, mă, să-i pice din alea 5 sau 10. Să-mi amintiți voi câte spinuri era la costumul de băiat. Băi, să-i pice doar costumul, mă? Deci a picat... Bă, să mă jur eu dacă mai știu câte spinuri. Bă, dar i-a picat 5 sau 10 câte spinuri era. I-a picat doar ăla, mă. Deci, what the fuck? Ce noroc să ai, mă? Să-ți pice doar ăla. Da. Haideți că să dăm așa. Noi trebuie să zicem salut. Dăm mai tare. Da. Dar nu prea iau. Brazilia. Aici sărim. Bă, măcar i aud. Hai, Costi, că închid microfon. Închizi microfonul. Stai așa. Ok, am revenit. Bă, cam sărăcie e zona asta. Cam sărăcie mare. Ok, o armă de apropiere prima. Bă, deci spuneți voi dacă nu ghiozdanul ăsta se potrivește. Bă, ce naibii, mă?
Merge în lag așa. Bă, deci ghiozdanul ăsta e prea insane. Dăm ăsta că mi se pare mai bun. Așa. Bă, te încinzi prea tare. Ia stați mă așa. Uite așa, o fi bine pentru telefon. Aoleu, mamă, ce frigâi. Bă, da, mă lag, nu glumă. Hai să iau asta că mi se potrivește ceva cu costumul. Dar oricum o să iau tigaia dacă o găsesc, că aia se potrivește și cu costumul după băiat de la rang, dar și cu costumul ăsta. Puta, nu mai vorbește mânca nimeni. Habar. Ok, băieții, mai avem un pic și facem ora. Dar oricum o să încep un alt episod imediat după ce îl termin pe ăsta. Shotgun-el. Nu prea am nevoie că am armă de apropiere. Oleu. Bă, a meu. Mamă, scop mai îmi trebuie. Încă. Scop mai îmi trebuie și gata. Vestă de 4 văd că am. E clar. Mai îmi trebuie scopul. Băi, nu. Bă, să nu-i dea finish. Bă, stați, bă, vin eu acum. Mâncați-a și i-a pus deja pe 2. Să vezi că e clar. E clară treaba, mor și eu. Mor și eu aici. E clară treaba. Da. Bă, cum am zis. Erau 3, n-aveam ce să-i fac, n-aveam. Erau 3, bă. N-aveam cât să fac. N-aveam, brodere, ce Dumnezeu să le fac. Bă, mai vrea cineva să intre? Ia. Cum ești, brodere? Bă, ești bun la nivel, așa că te bag. Ok, să vedem cine mai e pe aici. Eu... Bă, instant. O fi dat pe altă mapă. Bă, după meciul ăsta o să le zic la băieți să dea un training. Nu, tot pe rând. O să le spun să dăm un training. Și cred că o să treacă vreo 10 minute după meciul ăsta. Bă, deci, joacă prea bine băieții. Și telefonul meu tot un lag este. Ce mă, te dai mare că ai și tu... Emoturile astea? Ia uite-le. Eu am și... Băi, deci am 2 emoturi gratis care zici că a băgat bani în joc. Ăsta cu salutul și ăla cu inimioară. Deci... Oleu, mamă, ce frig e. Bă... Ok, la pic. La pic, băieții, pic. Mi-a dat mie steag. Bă, băieții, lutați în viteză. Că lutează naiba ăștia înaintea noastră și să vedeți ce ne omoară.
E clar. Na. Bă, am crezut că e shotgun. Ăsta a găsit puri... Bă, mânca. Dar bravo. Bravo, mă. What? Să mă jur eu dacă nu am crezut că m-a pus pe jos. Să mă jur eu. Am crezut că gata, dar, bă, nu știu de ce. Când trag, mi se pune... Mă, stați-mă așa. Când trag, mi se pune în genunchi. Să dau trăgaciul mai departe. Bă, deci ăsta... Bă! Ia uite-l, mă. Sunt doi. Bă, să nu-mi spui... Da, dă capul, mă. Băi, cât is? Vino, mâncați aș. Acum atrag fără să vreau. Fugi, fugi, la med. Ia med. Hai că am dragon nou. Mă, mâncați aș. Dă-i! Aha, ești mort. Bravo. Bă, stați așa să-mi schimb iar ăsta. Bă, mai bine rămân așa. Ce naiba, mă? Dă-i, dă-i, dă-i. Dă-i, dă-i, dă-i. Bun. Ok, să dăm din glanțe jos. Bă, sunt surprinzător că mi-a lăsat mie aia de armură. Băi, mânca n-ai venit la timp. Bă, dar niciun glonț pe nicăieri, mă. 7 se uită pe mine. Bă, dar niciun glonț de shotgun. L-ați văzut? Pe el, repede, pe el. Nu îl lăsați să trăiască. Băi, bă, mânca. Da, ce fac, mă, ăștia? Ce fac, mă, ăștia? Bă, ce fac, mă? Ce faceți, băi? Doamne, maica Domnului. Aoleu. Mă, sunteți doi cu părăitoare și vă e frică să vă duceți pe el. Cum așa? Sunteți doi cu părăitoare și vă e frică să vă duceți pe el. Nu mai aveam glanțe la spas. Că dacă aveam gloanțe, ți-l făceam. Chiar dacă avea părăitoare. Nici skin nu mai avea. Ia uite-l, bă. Bă, eu ți-l vedeam pe ăla cu ochii închiși. Cum ți l-am văzut și pe ăsta. E clar, să vezi ce mor. Ce mor. Mă, deci ăsta are costumul legendar. Dă-i! Nu muri! Nu fi... What? Bă, surprinzător l-a pus. Bă, și ăsta când a mai intrat? Bă, ca lumea.
E în guild la mine, level 1, dar facem noi. Bă, ușor, ușor facem noi. Băi băieții, eu vreau să fac asta de o oră. Văd că mai sunt 7 în viață, dar n-are șanse. Vă zic eu că ăsta aici a avut șanse că era un duo și eu joc la solo versus duo, dar ia uite mașina. Aici e vorba de un squad, mâncați așa. Nu mai e vorba de un duo, e de un squad. Ia uite, bă, fugi! Fugi că ăla vine pe tine, fugi! Ia uite-l. Du-te sus în casă, că dacă nu, vai mamă. Da, din câte am înțeles, băiatul ăsta are... Bă, stai la trepte. I-a picat... Bă, ce noroc să ai, mă, să-ți pice... Bă, stai jos să vezi ce cap. Băi, stai în genunchi pe crash. Stai pe crash că poate să-ți dea mare cap din spate. Deci eu știu o grămadă de metode și poate să-i dea mare cap. Dacă stă în picioare. Uite-l. A dispărut. N-ai că să fac. Vezi că vine ăsta. Bă, s-a oprit pe undeva pe aici. Eu te mă, unde era gloanțe de shotgun. Și acum eu mai trăiam. Dacă nu aveam gloanțe. Acum mai trăiam. Dacă aveam gloanțe. Dacă aveam gloanțe mai trăiam. Mai mă încurc și eu că na. Dă-i, bubuie mașina. Bă, păcat că nu pot să vorbesc cu ei, mă. Dă-i, rupe-l, dă-i în bot. Volu, mâncați așa. Eu m-aș duce... Ia uite-l. Bă, cum să nu-l vezi pe ăla de jos? Bă, l-am văzut eu. Și cum să nu-l vadă... Na. Bă, deci l-am văzut eu pe ăla de jos. Și ăsta nu l-a văzut. Să vezi că-l ia și pe ea la spate. Nu l-a luat, dar... Ce să ia, mă, că era solo? Bă, 68, mâncați așa. Ok, a mai intrat cineva la mine, adică mai vrea să intre? Nimeni. Bă. Băi, mâncă. Aici, zombegiul ăsta. Mai luăm astea. What? Rank. Ok, mă, dacă vrei tu rank. Bă, stai mă așa. Stai așa, brădărașule. 1 vs 1. What? Cum a dat ready, cum a dat start? Și pe mine m-a prins așa. Da, băieții. Să vedem dacă... Na. Să vedem dacă ține aplicația asta o oră. Păi dacă ține aplicația asta o oră, e prea insane, nu încă? Bum. Asta a fost la un event de mult costum ăsta, în afară de cască și de pantaloni, cred. Nu mai țin minte, dar bluza era... Da, mă, băieții, și cam acesta a fost episodul pe ziua de azi.
Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și ne vedem acum peste vreo câteva secunde în meci. Eu vă mulțumesc pentru vizualizare, pa, pa!